Liebe Unterstützerinnen, liebe Unterstützer, mein Name ist Andreas Onea und ich bin Teil des Teams vom Verein Aus seiner Hand, und gemeinsam mit euch haben wir in der Vergangenheit in unzähligen karitativen Projekten ganz vielen Kindern in Not und Menschen mit Behinderung in Rumänien helfen können. Das wollen wir weiterhin tun und das Leben dieser Menschen positiv beeinflussen. Und ganz konkret, indem wir den Umbau eines Tageszentrums für Menschen mit Behinderung in der Stadt Târgu Jiu im Kreis Gorj unterstützen wollen. Der Umbau wird sehr kostspielig und wir wollen diesen mit 30.000 € finanzieren. Und damit wird es möglich sein, dass über 200 Menschen mit Behinderung aus der Region dort soziale und sportliche Aktivitäten setzen können, um einen ersten Schritt in Richtung gesellschaftlicher Inklusion vornehmen zu können. Das ist ganz wichtig, gerade in Rumänien. Und worum es sich genau handelt, was genau gemacht werden muss, das erzählt euch jetzt der Leiter dieses Zentrums, Daniel Andrei. Und ich sage schon einmal ein großes Danke für eure Unterstützung. Mă numesc Daniel Andrei, locuiesc în Târgu Jiu, sunt persoană cu hemofilie, sunt o persoană cu dizabilități și împreună cu Mirabel avem un băiețel de 5 ani. În prezent lucrez la un centru pentru persoane cu dizabilități, Centrul de Zi Cristian, unde de mai bine de 8 ani de zile avem această experiență de a lucra cu persoanele cu nevoi speciale. În acest moment ne aflăm la un loc pe care noi îl denumim un loc de suflet, se numește Centrul Iosua, un loc care a venit într-un fel ca urmare a faptului că fratele meu Mircea, care are 48 de ani, a trecut printr-o suferință extrem de dificilă. Au fost momente în 2003 când medicii au spus că nu mai au ce să-i mai facă. Și a fost un moment foarte greu pentru familia noastră, pentru el, pentru părinții mei, pentru noi, un moment în care doar divinitatea a făcut o minune. După această experiență, zic eu, dramatică, dar cu un final fericit, pentru că Mircea, în momentul de față, are o familie, are o fetiță, lucrează, și din dorința de a face ceva pentru comunitate și-a dorit foarte mult, ne-am dorit foarte mult să lăsăm ceva în urma noastră. Dorim să continuăm ceea ce înseamnă activitățile pentru persoane cu dizabilități. În schimb, ce ne dorim noi foarte mult este ca spațiul din curte, din afara acestui centru, avem un spațiu foarte mare, avem o curte foarte mare, un teren cu o dimensiune de vreo 2000 de metri pătrați, să-l amenajăm și să creăm aici un loc, un spațiu, un aer liber, unde persoanele cu dizabilități să vină să socializeze, să vină să facă activități recreaționale, activități sportive, pentru că ne dorim ca această infrastructură socială să vină în beneficiul lor. Vrem într-un fel să creăm o infrastructură împreună cu organizația Din Mâna Lui și suntem foarte recunoscători și apreciem că organizația Din Mâna Lui dorește să devină partenere acestui vis, acestei nevoi a persoanelor cu dizabilități din Târgu Jiu. În proiectul acesta de care vorbim cunoaștem deja aproape 240 de persoane cu dizabilități cu care noi deja interacționăm. Aici, la Centrul Iosua, vrem să punem accentul pe latura sportivă, pe latura recreațională, pe acele lucruri care să ducă persoana cu dizabilități în interacțiune unii cu alții sau cu persoanele sănătoase. Avem nevoie de un gard care să împrejmuiască zona aceasta. Este în momentul de față unul care arată foarte degradat. Avem nevoie de, eu știu, amenajare în ceea ce privește spațiul și terenul respectiv, pentru că avem o pantă destul de mare și este destul de greu ca o persoană cu scaun rulant să intre aici. Deci, din punct de vedere al terenului, este nevoie de mult de lucru. Plus de asta avem nevoie de niște
sisteme care să capteze apa, pentru că este o zonă unde se menține umiditatea foarte mare și atunci când plouă durează foarte multe zile până a se usca terenul respectiv și apreciem tare mult implicarea dumneavoastră a tuturor. Mă bucur tare mult pentru această colaborare cu organizația Din Mâna Lui, care de ani de zile deja sunt prietenii noștri.